a trecut pe roșu. Ai văzut? Ia, uite-l. A trecut pe roșu, ai văzut? Nici o treabă n-au avut. Eu să-i lovească pe ăștia, eu o să-l pun pe internet pe ăsta. Și pe ăsta-l cumpănesc. Și pe ăsta-l cumpănesc. Pe doi, deja am doi. Dar niciodată că nu se vede prea bine numărul. Atunci era noapte când am pus. Dar prima oară când am pus pe internet pe ăla, știi? Dar pe ăștia doi am pus pe zi, știi? Așa, cumpănesc. Deci în feria trece roșu.